Ok. Așadar, prezentarea începe cu o introducere despre proiectul AAC for Inclusion, desfășurat în cadrul unui parteneriat Erasmus. Este menționat faptul că proiectul își propune să îmbunătățească competențele profesioniștilor socioeducativi pentru a promova incluziunea persoanelor cu dizabilități, utilizând comunicare alternativă și augmentativă. Ok, mai departe, acest slide descrie cadrul general al activităților de cercetare care s-au desfășurat la Iași. Acestea sunt partea unei investigații preliminare privind metodologiile existente pe tema AAC. Este menționat faptul că aceste activități s-au desfășurat în cadrul Universității Alexandru Ioan Cuza. Slide-ul oferă informații despre primul focus group desfășurat pe 17 mai 2024 între orele 8 și 20 la Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației. Au participat 9 profesioniști calificați, inclusiv formatori, terapeuți și profesori din nord-estul României. Facilitatorul sesiunii a fost doamna profesor Alexandra Maftei. Ok, iar cel al doilea focus group, asemănător primului, s-a desfășurat în aceeași zi, dar între orele 19-21 în paralel. Au participat la acesta un număr de 9 profesioniști cu aceleași calificări, iar felicitatorul a fost Roșelena Roxana, adică eu. Ok. Mai departe, ca un mic rezumat, facilitatorii au introdus subiectul principal, explicând importanța AC pentru incluziunea persoanelor cu dizabilități. Participanții au fost încurajați să împărtășească perspectivele lor într-o atmosferă deschisă, prietenoasă și, bineînțeles, au fost stabilite reguli de confidențialitate și obiectivele sesiunii. Ok. De-a lungul întâlnirilor, participanții au răspuns la întrebări despre experiențele lor cu AAC, unde s-au evidențiat diferențele de experiență, unii având competențe avansate, alții fiind începători. Provocările comune au inclus însă resurse limitate și dificultatea integrării AAC în educație. Mergem mai departe. Discuțiile s-au concentrat pe aplicarea alfabetului în școli, grădinițe și centre terapeutice. Participanții au identificat strategii eficiente pentru diferite dizabilități și au discutat impactul AAC asupra beneficiarilor și politicilor locale. Ok. Aceștia au împărtășit exemple despre utilizarea pictogramelor și obiectelor simbolice pentru comunicare. De asemenea, s-au discutat despre combinarea gesturilor cu sunetele pentru a exprima anumite nevoi ale copiilor. Ok, imediat. Bun. S-a dovedit faptul că această tehnică uh, este destul de eficientă în îmbunătățirea comunicării dintre profesori și elevi, sprijinând întreg procesul educațional. Totodată a fost evidențiat rolul AC în diagnosticarea și planificarea intervențiilor personalizate. Și, bineînțeles, au fost subliniate beneficiile acestei tehnici, inclusiv acceptarea socială, dezvoltarea abilităților socio-emoționale, creșterea autonomiei personale și reducerea izolării. Imediat, mergem mai departe. Ok. Participanții au discutat despre nevoia de a crește vizibilitatea și accesibilitatea AAC în instituțiile publice, precum în biblioteci și chiar și în spitale. Accentul a fost pus pe crearea unei societăți mai inclusive. Ok.
Uh, și un punct important a fost integrarea copiilor refugiați ucrainieni, unde ACC s-a dovedit util pentru depășirea barierelor lingvistice, cu exemple de platforme adaptate pentru nevoile acestora. Ok. Acest slide detaliază nevoile de formare profesională, cum ar fi mentoratul, dezvoltarea răbdării și altruismului, precum și standardizarea simbolurilor abecedarului pentru utilizarea în spațiile publice. Um, De-a lungul acestor întâlniri, în cadrul focus grupului, participanții au împărtășit exemple personale despre succesul sau provocările în utilizarea AAC. Atât eu cât și Alexandra am condus discuțiile folosind întrebări orientative pentru a structura sesiunile. Ok. Imediat. Vedem, aș vrea să vă arăt și chestionarul, pentru că la final, ok, în acest slide descrie un chestionar aplicat profesioniștilor pentru a evalua cunoștințele lor despre AAC și nevoile de dezvoltare. Răspunsurile au evidențiat nevoia de formare în utilizarea metodelor alternative, limbajul semnelor și comunicări eficiente cu familiile. Iar aici sunt rezultatele propriu-zise. Vă mulțumesc foarte mult. Am să închid acum înregistrarea. Imediat.